Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras sau dacă ai intrat pe acest videoclip, dacă el ți-a fost trimis, cu siguranță ai aici un mesaj pentru tine. Să vedem situația în care ești, care este problema, da? Care este soluția, ce se întâmplă, rezultatul final, dar și surpriza din momentul în care tu vezi această citire. O să te rog să te gândești la ceva, la cineva anume. Sper că te-ai gândit. Dacă nu, poți să lași tarotul să-ți ofere mesaje. Ok, avem aici un rege de spade, o persoană inteligentă, poate puțin vicleană, și justiția. 3 de spade, 4 de cupe, o legătură cu zodia balanță, zodia scorpion. Eu văd aici un sfârșit, ceva ce s-a închis sau o transformare mare prin care tu treci și care inițial poate să pară nedreaptă. Pe de altă parte, văd că se închide o perioadă în care lucrurile nu prea au funcționat. Cineva a făcut o ofertă, cineva a făcut o propunere, mi-apare un refuz, o inimă frântă, dar și o hotărâre. Deci poate ești într-un moment în care ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ceea ce îți dorești. Văd că stai și calculezi foarte bine anumite decizii, iar asta mie îmi place foarte mult. Da? Mai simt aici că este o perioadă în care se face dreptate, o perioadă în care ceva se clarifică. Ok, hai să vedem, în momentul de față avem asul de bâte, regele de spade. Ce simt eu aici foarte puternic să îți transmit este faptul că cineva parcă încearcă să te cucerească, cineva parcă își dorește o aventură. Poate aici se reprezinte și cineva care te spionează, cineva care vrea să se apropie de tine și își face tot felul de planuri, tot felul de strategii. Mai văd aici o legătură și cu alte zodii de aer, precum Gemeni sau Vărsător. Da? Planifici o întâlnire. Simt aici energia unei persoane care este extraordinar de rațională. Este o persoană care este și ușor vicleană. Deci e energia unui om căruia îi place să se distreze, îi place să se aventureze, îi place viața, doar că este și o persoană inteligentă sau puțin vicleană. Să vedem care e problema. Luna, ceață totală, o legătură cu zodia Pești. Problema aici este că cineva nu știe ce vrea, cineva are lupte interioare. Problema este că nimic nu-i sigur. Este aici energia cuiva care nu știe pur și simplu încotro să se îndrepte. Poate chiar problema ține de o femeie sau de energia feminină din această situație. Hai să vedem asul de bâte, da? Despre ce vorbește. Da, cineva are o obsesie aici, are o atracție foarte mare. O atracție foarte mare și o obsesie. Însă în același timp este teamă acestui om să nu piardă ceva anume. Este teamă. Hai să vedem ce e cu regele ăsta de spade. Pentru că, uite, iar mi-a apărut regele de spade, cavalerul de spade, valetul de spade și regina de spade. Deci aici eu simt foarte multă răceală. Poate au fost și certuri pentru unii dintre voi. Hai să vedem ce e cu regele ăsta de spade, ce e în mintea lui, ce e cu el. Regele ăsta de spade se gândește foarte mult la o schimbare, la o transformare foarte mare. Avem aici o legătură cu zodia Scorpion, dar și cu alte zodii fixe, precum Taur, Leu, Vărsător. Deci, regele ăsta de spade planifică o schimbare, planifică o separare, poate, sau se gândește să-și schimbe strategia. Dar este o persoană care a pierdut ceva sau care este într-o stare de pierdere. Hai să vedem luna, da? Care este problema? Problema este că cineva este foarte confuz din punct de vedere emoțional. Regele de cupe, cavalerul de monede și 10 de monede. Foarte interesant. Deci,
Problema poate să țină și de faptul că persoana asta este foarte influențată, fie de bani, fie de cineva din familia sa, fie de un prieten. Dar în același timp văd și o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Și nebunul, deci problema aici, uite, ține de niște minciuni, ține de o femeie, ține de niște lucruri ascunse. Hai să vedem acum ce urmează. Turnul și cu lumea. Ok, aici, dragilor, se vede clar un eveniment neașteptat, un eveniment neprevăzut, care schimbă cu adevărat lucrurile. Poate să reprezinte aici un adevăr care iese la suprafață, ceva ce se află. Poate să fie și o veste surprinzătoare legată de zona străinătății, dar și un sfârșit brusc, un sfârșit karmic. Poate este și o întâlnire cu cineva în care fiecare e sincer, spune ce are de zis, își clarifică situația, dar pentru alții poate să fie vorba, bineînțeles, și de o veste total surprinzătoare care schimbă lucrurile. Hai să vedem turnul. Turnul poate să însemne și un adevăr. Regele de spade. Deci aici cineva vrea să te revadă sau posibil ca această persoană să stea să analizeze și să te caute sau în urma unei întâlniri, în urma unei conversații, această persoană să dea dovadă de multă sinceritate. Mai vreau o carte. Sau niște planuri care se dau peste cap. Asul de bâte, deci iar a apărut asul ăsta de bâte. Deci fie este vorba despre o nouă persoană, fie este vorba despre cineva din viața ta care vrea să acționeze diferit, doar că eu tot nu văd că e ceva stabil, serios. Cavalerul de cupe, deci este cineva aici care nu o să mai reziste și care vine și îți face o propunere. Hai să vedem lumea. Lumea, ce zice lumea? Lumea vorbește despre 9 de cupe, 10 de cupe, o familie fericită. Poate cine știe, în sfârșit regele ăsta de spade, nu știu, poate în sfârșit devine și el mai milos, mai liniștit. Însă ce văd aici este o relație pe termen foarte lung, pe care fie cineva ți-o propune, fie vestea aceasta surprinzătoare care apare este de undeva din străinătate, de la o persoană foarte dragă ție. Pentru că mai poate să însemne regele de spade și o instituție publică sau o persoană cu uniformă, cineva care acționează. Soluția, judecata, da, soluția are legătură, nu știu, cu o hotărâre, adică o negociere. Văd aici că soluția poate să țină și de faptul că te întâlnești cu această persoană față în față. Fiecare e sincer, fiecare primește ceea ce a meritat. Doar că poate avea legătură și cu oficializarea unei relații pentru unii dintre voi. Da, soluția este ca cineva să fie pedepsit sau cineva să-și accepte pedeapsa. Da? Că avem spânzuratul, steaua și cu regina de monede. O legătură cu zodia pești, vărsător, taur, fecioară, capricorn. Soluția este ca cineva să sacrifice niște bani sau cineva să accepte faptul că a greșit, să accepte faptul că lucrurile nu sunt într-un anumit mod. Cineva aici trebuie să spună adevărul, că și asta văd foarte clar. Deci cineva trebuie să zică adevărul, asta e clar. Ei, soluția este și ca cineva să pună capăt la o situație. Hai să vedem ce rezultat e în final. 10 de monede, 9 de monede. Foarte frumos. În final văd aici o împlinire pentru tine din punct de vedere material. Deci niște bani pe care îi primești. Sau poate să fie un moment în care îți recapeți încrederea în tine. Rezolvi ceva important legat de casa ta, familia ta. Poate aici te răsfeți, te simți bine, te pui pe primul loc. Pentru că 9 de monede înseamnă și o persoană independentă financiar. Cu 10 de monede, cineva care are casa lui, nu neapărat cumpărată. Poate stai și cu chirie, dar ideea e că ești pe picioarele tale. Ești pe cont propriu, ești stăpân acolo.
Hai să vedem și apoi vedem și surpriza. 9 de monede, deci niște bani pe care îi primești sau o rezolvare. Justiția, temperanța, da. Din nou o legătură cu zodia balanță, zodia săgetător. Este clar aici că în final se face dreptate. Da? În final văd că te vindeci sau primești o veste bună în legătură cu o vindecare, în legătură cu o sumă de bani. Reușești să-ți recapeți poate încrederea în tine. Asta poate să mai fie. Să vedem 10 de monede, despre ce vorbește. 3 de spade, 10 de spade. Un sfârșit, o inimă îndurerată și o logodnă, o căsătorie. O legătură cu zodia Gemeni, zodia Taur. Aici, în final, fie cineva renunță la o relație, poate tu renunți la o relație sau renunți la ceva în favoarea sufletului tău, fie este posibil să auzi de cineva din casa ta, din cercul tău de prieteni, cineva care are mari probleme în relația de cuplu. Da? Și surpriza, 8 de cupe. Surpriza este că cineva abandonează, cineva lasă în urmă. Poate surpriza este o despărțire, da? În sensul că cineva zice, băi, nu pot să mai îndur, nu pot să mai iert din punct de vedere emoțional și atunci las în urmă. Pentru alții poate să însemne această situație și faptul că cineva iartă. Cineva zice, gata, lăsăm în urmă tot ce a fost rău și mergem mai departe. Surpriza poate să fie și cineva care, atenție, face un sacrificiu. Hai să vedem 8-ul ăsta de cupe. Ce se lasă în urmă? 5 de cupe, o dezamăgire, o tristețe, o despărțire. Încă o carte. O renunțare a cuiva, dar la ce renunță? Am înțeles că la ceva rău. Pajul de monede. La un mod copilăresc, da? Cineva renunță să mai analizeze o situație, să se mai piardă niște detalii. Și spre ce ne îndreptăm? Sau spre ce te îndrepți tu? Spre ce se îndreaptă omul ăsta? Asul de cupe, spre multă bucurie, spre liniște sufletească. 6 de spade, 3 de monede. Da? Știu, e ca și cum zici, gata, las deoparte răul și mă duc să mă întâlnesc cu prietenii, mă duc să cunosc pe cineva nou. Văd o veste bună. E ca și cum te duci în căutarea informațiilor, te duci în căutarea iubirii, te duci în căutarea fericirii. E o nebunie totală aici. Parcă vrei să experimentezi lucruri. Hai să vedem și tarotul meu ce spune. Cineva care te dorește face o tranziție, o schimbare, fie în legătură cu o ceartă, fie tranziția asta, schimbarea asta poate să determine niște intrigi între femei, adică niște discuții puțin în contradictoriu. Ia să mai vedem. Ce e cu schimbarea asta? Deci tu aici primești niște vești bune, niște noutăți plăcute. Și intrigi între femei, la ce se referă? E ceva legat de o călătorie îndepărtată. E ceva legat de o schimbare pe termen lung. Sau o situație legată de zona străinătății, care a fost destul de tensionată și care acum se rezolvă. Da? Uite, o veste bună, proces și judecată. Deci, eu văd clar aici pentru tine că se face dreptate, ceva se rezolvă. Să întrebăm și îngerii romantici. Avem așa, că undeva nu mai există suficientă atracție, suficientă chimie pentru a continua o relație sau pentru a continua un proiect. Eliberează-te, a venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Și avem, cunoaște-te cu această persoană mai bine sau poate trebuie să te cunoști pe tine mai bine.
Da? Dacă aveți probleme în relație, aici poate o discuție sinceră nu ar strica, sau faptul că încerci să-l cunoști pe celălalt mai bine, iarăși nu ar strica, așa zic îngerii. Pentru că există aici niște diferențe mari între voi, de religie, de percepție, de idei de viață, principii. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă vrei o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.